până la sfârșit de drum, da? Tata ne-a zis. Da, tata așa a spus, să nu cumva la intersecție să apară vreo mașină. Uite ce am văzut eu pe acolo, Și să era reușească un să vă vadă. quadraciclu. Da? Da. Mașini nu prea pe aici, da? Este bunica acasă? Nu știu, maxim pot să sar. Ah. Nu pot să zic, era Aha. nu e acasă, da? Bunic! Găinușile au răspuns primele. Ah, bunica, salut! Mama, salut! Ouăle? Da. Am imprins ouă. Am luat, a fost unul. Nu sunt ouă găinușile acum? Da, A, este tinerele, da? este tinerie. Tinerelele nu prea să ouă acum, la iarnă. A, trebuie să ouă? Aha. S-a promis că ți-aduci un desen, da? Dar apoi îmbrățișezi pe bunica? Ой, mulțumesc, dar care să iau și care tu? Care să iau și care tu? Eu sunt așa, dar tu cu... A, două sirene, da? Da, și cu Eu umbrelă. așa înțeleg. Și cu A, umbrelă. să vă fie umbră. Da. În ploaie. Francesca, Dar și ăștia acolo. bunica au înțeles corect? Așa e. Acolo e cu apă, ghiuță cu apă. Și am astupat-o. Hai, vină și hai să vezi mașina. Ia ca și mașina la bunica. Cât era, cât costa asta? 15.000 de lei. Ea nu chiar așa. Am dat pe ea. Îl dăm jos? Da, și-l dăm jos, dar merge. E așa. Francesca, la o parte! Mama, deci nu am luat de albastru de metele, mă doare cu... Gata, dă-mi. Doare gâtul? Jos, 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 deci jos. Asta e un ecran unde... Ui! Ce-a făcut? Eu am apăsat ce-am deblocat. Ah, eu am crezut că eu am... Te-ai speriat? Am apăsat ceva aici pe ecran. M-am dat. Eu tăman am făcut așa. E, Da. E că eu așa am făcut dânsa pe partea Nu. aceea. Stai, De ce faci așa? nu știu, Nu știu. îmi rești, gata. Ai plecat. Îți faci o tură. Oh. Vezi ce viteză are. E cam periculoasă pentru tine, mama. Doar Să nu încurci vitezele. Pui pe așa să te duci. Bunica, eu acho que eu gosto. Stop. Ia pasă, frâna de mână. Stop. Bravo. Stai. O parte, Francesca. Am venit puțin în grădină și aici era zmeură din asta galbenă, foarte, foarte gustoasă, dar deja nu mai este. Da, este ceva mai este. Iată asta, e foarte gustoasă.
A rămas și mie ceva gustul copilăriei. Și aici sunt multe. Nu intră atât de multe, dar de ajuns ca să împlinesc pofta. Și aici câteva. Mă strigă cineva! În geantă la tata. Uite ce am eu. Împarte cu toți. Da, împarte cu toți. Obiceiul meu de când eram copil acasă era să cutreier grădina. Și tot ce era de sezon era ca mic dejun. Era micul meu dejun. Deci pur și simplu ador să fac asta și acum. Ce are mama aici în grădină. E incredibil ce energie îți poate da locul unde ai crescut. Pământul și sunetul, vibrația locului unde ai crescut. Avem aici pere care încă nu sunt coapte. Încă. Cred că venim la toamnă să mâncăm și pere. Nu cred, dar sigur vom găsi timp să venim. Bravo! Damian, mergi pe drum! Da, dar vezi că e așa, cum eu? Hai, mergi pe drum! Nu da viteză tare! Bună dimineața de la țară! E locul unde venim rar, dar unde ne încărcăm bateriile și ne simțim pe o perioadă scurtă de timp, dar foarte valoroasă, ne simțim plini de viață, cu picioarele pe pământ și facem așa ca un restart la toate gândurile și toate momentele care trebuie să le revizuim cumva. Bună dimineața! Începem ziua cu harbuz. Cel mai bun desert pe timp de vară, acasă, la țară, nici cafeaua nu-și are locul. Ce fac găinușele? Mâncă. Unde au Aurel? Chuchesc. Dar unde au Aurel? Nu s-a dus la Undeva la dos. Câinele Aurel? Da. De parcă Acolo se aud vecinii, fac la moară, fac... Nu mare, cred că... Și asta vrei să dai la pui? Da. Deci, nu pot rezista când văd frumusețea ce ne înconjoară. Fiecare anotimp are un strop de magie și ne bucurăm și suntem super recunoscători că trăim într-o regiune a globului unde avem toate cele 4 anotimpuri și ne putem bucura de toate cele 4 anotimpuri.
mergeți până la sfârșit de drum, da? Tata mi-a zis. Da, tata așa a spus, să nu cumva la intersecție să apară vreo mașină. Uite ce am văzut eu pe acolo. Da. Libertate! Damian, vină! Atenție! Atenție! Cine cel mai puternic? Atenție! Start! Așa o căldură azi. Azi și mâine se anunță cod portocaliu de caniculă. Pa, pa!